Spune-mi puțin cum a fost pentru tine și pentru băieții tăi toată această experiență a nașterii premature. Sunt Mihaela, mama lui Radu și lui Răzvan, doi băieței care s-au născut în prima zi din săptămâna 31. S-au născut cu 1,650 kg și 1,750 kg și prima oară când i-am văzut a fost pe telefon, unde mi s-au părut bine, grăsuți, mari, puteam să dau zoom, era foarte ok, puteam să trăiesc cu asta. Până a doua zi când Ai ieșit tu din terapie. am ieșit, de la reanimare și am fost trecută pe salon și să mă duc să-mi văd copiii. Iar când i-am văzut în incubatoare pe fiecare, având în vedere căldura care era acolo la bebeluși, am crezut că o să cad lângă incubator, pentru că nu mai semănau cu ce era în poză. Erau mult mai mici decât ce am văzut eu în poză. Și a fost șocul de a vedea pentru prima oară copii prematuri, pentru că până atunci nu mă lovisem de această problemă. Ne-au lăsat de Moș Nicolae să băgăm mâinile la copii. De fapt, au zis că ne dau copiii în brațe. Însă pentru că Răzvan avea prea multe fire pe el și el a avut stare gravă la naștere, în momentul ăla m-au lăsat doar să bag mâinile în incubator, nu să-l iau în brațe. Când asistenta a spus haideți la următorul copil, Răzvan m-a prins de inelar și în momentul ăla am simțit că eu trebuie să îmi las mâna acolo. Pe Radu mi l-au dat în brațe. A fost o senzație de... mi-au dat un fulg în brațe. Și tu le-ai zis cadrelor medicale că tu crezi că ei au nevoie de tine? Ai avut curaj? Eu n-am avut curajul să le zic asta. Singura moașa de la spital s-a luptat cu doamna doctor să mă mai lase să mai bag mâna, pentru că nu ne lăsau. Și atunci eu îi spuneam, eu vreau să-mi simt copii, eu nu știu, eu vreau să mă simtă, să-i miros, să-i mângâi. Dacă știam că pot să fac ceva, poate că aș fi făcut, dar în momentul ăla eram atât de speriată că le pot face vreun rău, încât am acceptat termenii lor. Ce probleme de comunicare ai întâmpinat pe perioada sarcinii? Începutul a fost uimitor, pentru că prima oară m-am dus la un control și era un bebeluș. Peste 2 săptămâni m-am mai dus odată și după ce mi s-a făcut ecografia, doamna doctor a zis mai stați un pic că mi se pare ceva. După care mi-a spus știți, sunt 2. Moment în care eu am amuțit, pentru că nu mă așteptam. Dar am amuțit de bucurie, nu de... Că la sfârșit mă întreba dacă sunt ok și dacă mă bucur, pentru că eram așa de... Nu mai aveam niciun cuvânt de spus, eram încântată și atât, nu... Vroiam doar să fie ok. După care a venit minunatul bitest, unde domn doctor mi-a făcut ecografie, mi-a făcut măsurătorile și mi-a spus să știți că unul este mai mare decât celălalt, au o diferență între ei. Colul dumneavoastră s-a scurtat și trebuie să îi separați placentar, dar să știți că aici la noi în România nu se poate, deci trebuie să mergeți în Anglia, că doar acolo se face operația asta. După care, 2 săptămâni până la următoarea ecografie la doctorița care mă urmărea, au fost de plâns, de căutat soluții. Când am ajuns înapoi la doctorița care mă urmărea, mi-a spus, haide să te liniștesc, nu te speria, haide că facem ce trebuie, să fac eu ecografie și îți arăt cât ai colul și lasă că asta cu copiii care sunt pe aceeași placentă, e normal să fie o diferență de gramaj, ca să zic așa, dar nu este nimic alarmant. Simplele explicații logice și, adică nu doar cu termeni medicali pe care nu toți îi înțelegem, și prin chiar și desene și explicații așa ca la copii, pentru că eram și eu un copil că nu știam ce trebuie să fac sau că nu mai trecusem prin asta, toate astea pe mine mă linișteau. Pur și simplu îmi explica pas cu pas și mie și soțului meu, că veneam împreună,
ne explica ce se întâmplă, ce facem. Ai spus că ai mai avut 2 sarcini pe care, din păcate, nu ai putut să le duci la termen. Ce experiențe pozitive sau negative ne poți povesti de atunci? La prima sarcină, când m-am dus la control la un alt medic, mi-a făcut ecografie și a zis s-a oprit din evoluție. Și eu atunci nu înțelegeam ce se întâmplă. Știai ce înseamnă? Nu știam, pentru că era prima sarcină în viața mea. Nu mai avusesem nimic până atunci și mi-a zis lăsați că mai face și alții, nu-i problemă. Băieții s-au născut, erau mici, ei văzut că au nevoie de tine, dar totuși a trebuit să te externezi. Cum a fost pentru tine perioada aceasta? M-au externat pentru că ajunsesem la schimbul acela hormonal între sarcină și lapte și plângeam continuu. Și mi-au spus, du-te acasă, liniștește-te, nouă ne trebuie doar laptele tău. Du-te, stai liniștită, fă-ți tabieturile, dă-ne laptele și ai să vezi că o să ia mai repede în greutate, pentru că nu o să le mai transmiți ce transmiteam eu în spital, acolo, lângă ei. Prima zi mi-a fost un pic greu să accept că trebuie să plec, însă în același timp m-am gândit că dacă le face bine și nu mai îmi simt mie plânsul de aici, poate că chiar o să-mi dea acasă mai repede. Cum era comunicarea din terapie intensivă neonatală? La neonato a fost greu pentru că, fiind stare gravă la Răzvan, stare mediocră la Radu, date aflate abia la sfârșit din externare, pentru că până atunci n-am știut nimic, am fost chemată a doua zi când m-au trimis de la reanimare la copii și pentru că aveam dosarul cu sarcina, doamna doctor m-a întrebat, a început să mă întrebe din timpul sarcinii lucruri. Eu văzusem copiii cât erau de mici și țin minte că nu puteam să mă concentrez, eram atât de șocată de cât i-am văzut de mici, că nu puteam să mă concentrez, să-i răspund la întrebările de când a mușcat prima oară, de când au făcut nu știu ce. Dar de la dânsa oricum nu am scos nimic să-mi spună, că eu întrebam, sunt bine, cum sunt, ce e de făcut, în ce stadiu suntem. Și nu mi se spunea să așteptăm să vedem. Toate incertitudinile astea și frica și ei mici și noi în necunoștință, astea pe mine m-au dereglat, ca să zic așa. Am auzit la mulți medici ideea aceasta că dacă nu te chem într-o zi, e bine. Ziua în care nu vezi medicul este o zi bună. Cum ți se pare ție? Horror. Cheamă-mă să-mi spui orice, de bine, de rău, dar vreau să știu ce se întâmplă cu copilul meu, cu copiii mei. Vroiam să știu orice. Și noi ajungeam acolo și singurul lucru pe care îl deduceam era că era săgeata în sus pe grafic și era bine, săgeata în jos nu era bine, liniuță era așa și așa, că stagnau. Țin minte că atunci când i-am văzut prima oară cu branula înfiptă în fontanelă, am simțit că iarăși leșin lângă incubator, pentru că nu mă așteptam, n-am văzut în viața mea așa ceva. Cu plasturile ăla și cu branula înfiptă și aveam impresia că e un monstruleț. Ți s-a părut mai grav? Da, pentru că nu mă așteptam. Știam că e în mâini, în picioare, era normal. Am simțit că se rupe ceva în mine și fără nicio explicație. Și în momentul în care i-au trecut din incubatoare la un alt etaj, la altă secție. La secția de prematur, nu mai era în terapie intensivă neonatală. Acolo a fost controlul la care a venit oftalmologul în timpul zilei. Noi am venit tot la program și în momentul în care mi-a adus să-i văd,
Amândoi aveau vase sparte la ochi. Și a venit o asistentă, mi-a dat un pliant și mi-a zis, nu vă speriați că au ochii așa, citiți aici. Și atunci când am citit pliantul ăla, țin minte că, în afară că nu știam ce grad de retinopatie avem noi, ce am citit eu și ce a ajuns la mine este doar că se ajunge la dezlipire de retină. Pentru că așa erau gradele de la 0, 1, 2, 3, 4, după care dezlipire de retină. Eu cred că doar asta am mai citit de acolo, că în rest m-am blocat. M-am speriat atât de tare, fără să fie un medic să-mi explice și mie, domne, uite, Răzvan are gradul 2, Radu are gradul 1. Poate să involueze sau poate să evolueze. Ai vorbit, deci, la început cu ei și apoi la externare, înainte de externare. Mai scoteam câte o vorbă la câte o asistentă de la terapie intensivă când veneam la vizită. Și graficele de rigoare. Atât. Și când ați trecut din terapie la prematur, nici atunci nu au vorbit cu tine? Nu, atunci țin minte că a fost un moment... Știam că atunci când te trece la etajul superior, e de bine. Și când m-am echipat, m-am dus la terapie, mi-au zis, nu mai veniți aici, duceți-vă sus. Am simțit că o să intru prin etaje, așa îmi venea, să nu mai iau scările. Pentru că nu mai puteam de bucurie, că știam că urmează să iau acasă. Și de unde știai că etajul superior, secția de prematuri, înseamnă mai bine? De la mămici, de la mămici. Deci multe din informații le-ai luat de la alte mame din situația care din spital. Spuneau la 2200 ne externează și așteptam să văd acolo că scrie 2200. Aș fi avut nevoie zilnic să-mi explice cineva ce s-a întâmplat, ce a făcut, ce nu e bine, ce trebuie să facem. Mi-ar fi fost de ajutor chiar și un psiholog în momentul ăla, dar nu l-am avut. Nici eu, nici soțul meu, și noi ne susțineam unul pe celălalt, dar eram amândoi în aceeași situație, deci nu era o persoană din exterior care să poată să ne ajute să înțelegem mai bine ce se întâmplă. Deci, practic, tu ai fost în linia întâi în tot ceea ce privește comunicarea cu medicii, văzutul copiilor în momentele cele mai grele. Când m-au chemat la terapie intensivă la bebeluș, m-au chemat doar pe mine. El m-a așteptat în salon. Când am intrat eu, nu... Așa că tu ai luat toate loviturile de box, ai fost în linia întâi exact. De front. Eu am încasat tot. După care corpul meu a zis și el, hai că am încasat destul, hai să-ți dau și eu ție acum, așa dau. Și ia un atac de panică, ia o tiroidă autoimună. Și ar fi fost mai ușor dacă vă aduceau conștient medicii împreună să vă spună veștile. Împreună i-am făcut, împreună ar fi trebuit să primim veștile. Trebuia să fie și el, să-i se spună și lui, că poate el înțelegea altfel, poate el vedea altfel situația. Eu eram blocată în, uite cât sunt de mici. Ce ne ajuta foarte mult erau asistentele, doamnele care aveau grijă de noi, de mine, de copii, și veneau și îmi spuneau, haideți, doamnă, nu mai plângeți, că ce e mic se face mare. Și cu asta în cap am mers zi de zi până când i-am luat acasă. Așteptam ziua în care se fac de 2 kg 200 să iau acasă. Mie personal mi s-a părut foarte grea perioada aceasta de incertitudini, în care nu ți se spunea un diagnostic clar, în care nu ți se putea garanta că va fi bine, nu va fi bine cu copiii, că vor merge, vor vorbi, vor glumi, se vor bucura de viață. Cum a fost pentru tine perioada aceasta de incertitudini? Țin minte, la neurolog ne duceam și zicea, la vârsta asta ar trebui să facă nu știu ce, dar nu face, trebuie să mai lucrați așa. Lucram. Mergeam pe la următorul control. Da, facem, dar acum nu face asta. Când ne spune și nouă că nu mai e ceva altceva? De unde ți-ai luat puterea să continui? Toate experiențele astea și prin ce am trecut cu ei ne-au arătat că
trebuie să fim puternici pentru că ei au fost cei mai puternici bebeluși. Iar dacă ei au putut să treacă peste primele ore critice de viață și au recuperat toată distanța între un copil normal și un prematur, asta ne-a învățat că ei sunt eroii noștri și că noi trebuie să fim puternici, pentru că dacă ei au reușit asta, noi nu avem voie să spunem nu pot sau nu vreau. Acum, dacă ar fi să mai trec prin asta, aș avea altă apropiere și față de medici, și față de bebeluși, și față de tot ce a însemnat experiența asta de mamă neputincioasă la început, dar pe zi ce trece, din ce în ce mai putincioasă. Ce a fost mai greu în perioada post-externare? Grele au fost momentele în care au răcit sau au fost, pentru ei orice răceală era mi se părea de 10 ori mai mare decât la un copil normal. Toate momentele astea pe mine m-au lovit după, pentru că atunci nu-mi permiteam să pic deloc. Nu simțeam nimic. Știam că trebuie să fiu tare acolo, să-l țin, să-l ajut, să îi prindă vena și să-i bage medicamentul ăla, să-l repare. Și atunci țin minte că m-a întrebat o asistentă: vreți să stați afară cât timp îi recoltăm și cât îi băgăm branula? Și am fost așa: cum adică să mă întreb să stau afară? Cum aș putea să stau eu afară și copilul meu să stea înăuntru, să-l înțepați? De acolo veneau și atacurile de panică, pentru că mi-era frică să nu cumva să mai ajungem iarăși la înțepături și la chin. Dai seama, eu nu știu cum să poți să stai afară și să-l auzi că urlă înăuntru. Ai avut momente în care te-ai învinovățit? Când am născut. Prea repede. Pentru că oricum în România, adică în general, ideea este că o femeie duce sarcina la termen. Dacă nu o duce... Dacă nu o duce, nu e bună. Și am avut senzația asta că nu am fost destul de bună să-i duc până la sfârșit. Frica asta că n-am fost gazda destul de bună mi-a dat stările ulterioare de învinovățire pe care le tratez la psiholog. Te rog să concluzionăm. Câteva exemple pozitive, câteva exemple negative. M-au ajutat medicii care mi-au explicat ce se întâmplă. Dar așa, pe partea emoțională, de încurajare, de, nu știu, empatie. Empatie am avut din partea asistentelor care erau cumva mamele noastre din spital și care ne încurajau pentru că altcineva nu era acolo să o facă. Ne arătau ce trebuie să facem, de fapt. Și când venea laptele, ce să facem, ne vedeau că suferim și că ne doare și încercau să fie puțin mai blânde. Ne încurajau că o să fie bine, că o să ieșim, o să vedeți și o să veniți la noi și o să ne spuneți că uite ce mari s-au făcut. Pentru că în momentul ăla te vezi blocat în situația aia și din exterior îți trebuie ceva să te scoată, pentru că și eu și soțul meu eram amândoi, vedeam aceiași bebeluși mici. Dar din exterior, dacă am fi avut un psiholog care să ne explice și să vorbească cu noi, poate după ce ne spunea medicul, uite, sunt prematuri, starea e așa și așa, ceea ce nu ni s-a spus de la început, și după aia să fi preluat un psiholog să ne parcurgă până la externare și să ne spună, uite, acum e mai bine sau poți să simți asta sau el poate să simtă asta, bebelușul, sau o persoană din exterior care să-ți dea și altă optică, mi se pare esențial. Știu că e greu în primele
momente să-ți spună o să fie bine sau o să fie rău, dar măcar să-mi dea niște informații de care pot să mă leg ca să rezist. Să-mi spună ce s-a întâmplat, ce analize cum sunt, să-mi spună ce este în neregulă sau dacă e ceva bine, să-mi spună și binele ăla, cât de puțin acolo, pentru că în momentul ăla, neștiind la ce te poți aștepta sau neștiind în ce stadiu ești, încep tot felul de gânduri, de frici, care n-ai cum să le faci față nefiind cadru medical.